Max merge la grădiniță. Max se bucură de sfârșitul vacanței de vară. Urmează să meargă la grădiniță. Mama și tata i-au cumpărat deja multe lucruri noi lui Max. O cutie pentru sandwich cu un cavaler pe ea, o sticlă pentru apă și niște papuci de casă. Pe lângă astea, Max primește și un rucsac. Este așa de mare că până și Zorro, jucăria lui de pluș preferată, încape în el. Felix, fratele mai mare al lui Max, primește și el ceva. Un sac pentru echipament sportiv și o trusă de scris. El merge deja la școală. A doua zi, mama pleacă la serviciu, iar tata îl duce pe Max la grădiniță. Pe drum se întâlnesc cu Paula, cea mai bună prietenă a lui Max. La grădiniță îi întâmpină o doamnă foarte drăguță. Voi trebuie să fiți Max și Paula, spune ea. Eu sunt Rosie, educatoarea voastră. Bine ați venit! Tatălui Max și mama Paulei intră împreună cu ei în grădiniță. Aici vă puteți agăța jachetele și vă puteți încălța cu papucii de casă, le spune educatoarea Rosie când ajung în vestiar. Deasupra fiecărui cuier se află o imagine cu un animal. Max primește animalul preferat, iepurașul. Paula are un melc. Este un melc de curse, spune ea și se încalță repede cu papucii de casă. Peste tot în grădiniță, unde vezi iepurașul, se află lucrurile tale, Max, îi explică Rosie. Iar acolo unde vezi melcul sunt lucrurile tale, Paula. Pe prosoape, pe periuțele de dinți și chiar pe sertarul personal. Ce este un sertar personal? O întreabă Max curios. Haideți cu mine, spune Rosie. În spațiul comun, Rosie le arată celor doi un dulap cu sertare colorate. Fiecare copil are sertarul lui. Acolo vă puteți pune lucrurile pe care le creați și pe care doriți să le luați acasă, le explică Rosie. Ce ziceți? Aveți chef de micul dejun? Sigur că da. Max și Paula scot cutiile cu sandvișuri și merg să se așeze la masă. Scaunelele de la grădiniță sunt atât de joase că nu e nevoie să te ridici pe ele. Ce cutie de sandwich grozavă ai, spune un băiat mai mare când Max se așează lângă el. Eu sunt Ben și vreau să devin cavaler. Max și Paula își mănâncă sandvișurile mulțumiți. Tata și mama Paulei se uită mândri la ei. Voi puteți pleca, le spune Max. Exact, confirmă și Paula. Super, spune tata, mama vine să te ia după amiază. Bine, tati, spune Max și dă tatei un pupic de rămas bun. Apoi vrea să afle de la Ben cum poate deveni și el cavaler. După micul dejun, Rosie îi strigă pe toți copiii din grupă și îi așează împreună în cerc. Astăzi este o zi specială, spune ea. Avem doi colegi noi, Max și Paula. Max are o cutie pentru sandwich cu un cavaler, spune Ben entuziasmat. Cât de tare, explică un alt băiat. Apoi fiecare copil își spune numele pentru ca Max și Paula să știe și ei cum se numesc toți. În plus mai este încă un educator, Cristian, dar Max nu poate să rețină deodată toate numele. Le vei învăța foarte repede, îi spune Rosie. La final cântă împreună un cântecel vesel de dimineață. Cercul cu copii este super, îi șoptește Max Paulei. Chiar super, șușotește ea înapoi. După ce au stat în cerc și au cântat, Ben vrea să se joace cu Max și cu Paula de-a cavalerii în curte, dar cetatea este supravegheată de Emma. Ben scoate un strigăt puternic, la fel și Emma. Ce s-a întâmplat?" întreabă Rosie. Emma nu lasă cavalerii să intre în cetate," se plânge Ben. Este castelul unei prințese și noi am fost primele aici," spune Emma. Nu ați putea să vă jucați cu toții împreună?" întreabă Rosie. Ba da, cavalerii pot păzi cetatea," propune Max, iar prințesele pot ajuta cavalerii să toarne smoală încinsă și acid sulfuric din cetate când vin dușmanii," spune Paula. Ben și Emma cuvițează entuziasmați. Când sosește ora prânzului, educatorii îi cheamă pe copii la masă. Toți își spun unul altuia poftă bună. La noi, cel mai mic sau cea mai mică începe, spune Rosie și împinge castronul cu paste până la Max și Paula. Dar noi suntem născuți în aceea zi, râde Max. Atunci bucătarul mai aduce un polonic și îl dă lui Max. Ei bine, puteți să vă serviți amândoi odată. După masă, Cristian le dă lui Max și Paulei câte o periuță de dinți. Amândoi se spală pe dinți. Apoi Max își dă seama că trebuie să facă pipi și încă urgent. Toaletele sunt aici, spune Cristian. Lui Max îi place că toaletele sunt mici. Nu îi vor atârna deloc picioarele când se va așeza pe colac. Mi-aș dori să am și acasă așa ceva, spune Max. Ar fi practic pentru tine, dar pentru părinții tăi ar fi foarte incomod. Nu crezi? Îi zice Cristian râzând. Înainte de pauza de după prânz, Max și Paula se mai joacă puțin. Max desenează o cetate de cavaleri foarte mare, cu multe metereze albastre. Este aproape gata, când Rosie îi anunță că e timpul pentru odihna de după masă. Max își pune repede desenul în sertarul lui, apoi își ia iepurașul. În camera de odihnă toți copiii se întind pe salteluțe, iar Cristian le citește o poveste. Max cască și îl strânge tare în brațe pe Zorro. A fost odată o prințesă galbenă ca lămâia, citește Cristian, dar Max nu mai aude continuarea fiindcă a adormit deja. Între timp, mama vine să-l ia acasă.
Max, e timpul să te trezești. Max se freacă la ochi, nu știe unde se află, dar apoi își amintește totul. Este la grădiniță, mama stă lângă el. Hai să mergem acasă, băiatul meu, îi spune ea cu voce caldă. Nici vorbă, se împotrivește Max. Mai întâi vreau să-ți arăt grădinița. Mama este de acord. Max îi arată prosopul și periuța lui de dinți, sertarul personal și desenul pe care îl pusese acolo, cuierul pentru haine, masa de lucru, spațiul de joacă, zona de relaxare și, firește, cetatea cea mare din curte. Curând, Max s-a obișnuit atât de mult la grădiniță, încât sfârșiturile de săptămână nu îi se mai par atât de grozave și, din păcate, sâmbătă și duminica grădinița e închisă. Dar, într-un sfârșit de săptămână de toamnă, doamna educatoare organizează o excursie. Toți copiii împreună cu părinții lor merg la pădure. Rosy și Cristian au pregătit o vânătoare de comori. Copiii trebuie să găsească firele de lână și săgețile care le indică drumul spre comoară. Dintr-o dată cărarea cotește, iar în fața lor se află o cetate adevărată. În curtea cetății așteaptă prințesa Rosy și cavalerul Cristian. Nu veți găsi niciodată comoara noastră, spune Cristian, dar Max a descoperit-o deja. Este un cufăr plin cu dulciuri. Super tare, strigă Max și Paula bucuroși și împart prada cu toată lumea. Dacă v-a plăcut clipul, dați un like și abonați-vă. Noapte bună, copii!